Hei și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vă voi arăta aplicațiile și vă voi pune să alegeți un joc de pe magazin Play sau o aplicație. Intrăm pe magazin Play. Așa. Da. Eu o să vă arăt așa, voi o să vă gândiți și scrieți în comentarii pe care aplicație sau joc îl doriți să mi-l descarc. În afară de Minecraft, jocuri și Avachen și câteva de la aplicații care o să vi le arăt în curând și aplicațiile mele. Așa, voi vă știți jocuri și aplicații. Să nu mă puneți omletă arcade că l-am nici Mobizen, nici Minecraft, nici Instagram și nici DDG sau Minecraft, ce mai am pe aici. Bine? Mersi că m-ați urmărit, vă rog frumos, abonați-vă și dați un like la acest videoclip.